Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod din Drown Lagway Soce 2016. O să joc eu în locul lui Cristi, că Cristi e răgușit și nu poate să vorbească. Dacă v-a plăcut episodul de ieri, să ne spuneți sau ceva, că o să facem o serie întreagă, dacă vă place. Este, dar ai jucat Cristi meci? Da. S-a început cu degajare? Mi-am dat eu un gol. Ah. Acum, de dimineață. Când a plecat tatăl și mama ta? Oameni, apăsați like. Apăsați buton de like, dacă vă place. Meciul ăla de ieri, știți de ce s-a văzut așa? Că a avut Cristi o de-asta să filmeze o cameră mai proastă și a luat alta. Penalti? Bă, nu e. Chiar pe linie. Pe lângă poate. Să mai ne uităm la jucători. O să-i mai îmbunătățim. Vrem să strângem bani pentru Carlos Tevez. Dar se mișcă cam greu, Chris. Așa face de câte ori mă joc eu. Merge jocul, că când l-am instalat mergea bine. Acolo eu am vrut să nu dau gol. Am vrut să văd dacă e proprietarul pe sau bun. Și este și așa și așa. Bă, dar ce eu de să mișc așa greu? Am dat gol, n-am dat gol. Așa. Câți bani ai, Chris? 500 și... 500 și... Pe ce ai consumat? I-am consumat să mă repar jucătorii, pentru că mi-au dat multe faulturi. Avem 6. Ne-a dat gol. Trebuie să-i bătem. Hai, pe minutul 10. Nu la ăla. Prostule, de pasă și... Hai. Hai, dă-te-o. De ce sunt eu așa răgușit? Aoleu, s-aude răgușarea. Eu nu cred că să-i batem, că nu mai are timp să ne dea gol. Este... Pe ce loc sunt? Hop. Cam atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut și pe pa!